Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. De Minecraft! De Samp! Suntem aici alături de Matei și mi se vede iar asta. Și dacă mă întrebați de ce mă chem Matei Dum 23, este pentru că Matei Dum 2 este luat, pentru că am încercat eu să filmez singur, dar... Iar mi se vede mouse-ul, mă. Exact. Oh, fuck. Trebuie să ieși, să intru de multe ori. Perfect, gata. Bun. Ok. Exact. Bun. Hai să-l dăm o dată cu Matei. 2 și hai. N-am luat, stai așa că eu n-am luat, că trebuia să mă feresc de Matei. Eu am făcut ceva. Nu. Aprinde farurile. Eu l-am aprins de mult. Bun, suntem pe Bizon RPG2. RPG2 Buzon, o să aveți pe un descriere. Sper să nu uit. Ți aduc eu aminte. Oh, uita, am ratat checkpoint, nu? Și eu la fel. Suntem nubi. Eu am ratat, dar nu. Eu vreau să ajung cu mașina întreagă. Ia uite-mă motocicleta în fața șoselei. Eu sunt deja pe chestia aia. Aoleu, drift, nu, era să intru în balustră. Sunt pe podul, am lovit portbagajul. Și eu am lovit numai fața. De ce ne puneți să o clem atâta când puteam să tăiem Da. direct? Nu! Stai că iau. Și eu o să filmez și eu această serie când o să am posibilitatea, că eu am sample, dar ăsta nu e instalat. Și acum joc pe calculatorul frate meu, că doar nu se poate. Se mai întâmplă și la case mai mici. La mai mari, mici, e tăcă. Nimă, stai așa că eu trag pe dreapta să-mi pun puțin suculeț. Și nu filmăm cu facecam, deoarece nu merge. Nu mere? Nu mai mere. Trebuie să-l pun pe la nou. Stai numai puțin. Am tras pe dreapta, tu o să termin înaintea mea. Pentru că se șmecher. Nu, pentru că ai început înaintea mea. Pentru că scriu mai repede. Nu e adevărat. Nu că nu e adevărat, zi. Trebuie să mă feresc de motociclete, chestie, tăcă. Sunt acolo la misiunea aia de trebuie să omor garda și să iei cu mașina să colectezi nu știu ce pachetele. Cu mașinăria aia de... Da, uite acum eu sunt chiar în față acolo. De bea dacă am luat curba. Cu stivuitorul ăla. Da, căcatul ăla de stivuitor. Stați puțin să... Mi-aranjez microfonul să nu mă uit nasol. Fraților, apropo. Îmi zicea Matei. Eu vreau să fac o serie nouă și zice el că tu nici măcar nu știi să editezi un clip de Minecraft. Și am zis, bă frate, și am zis cu ce? Și zice Matei cu intro, că de-aia e intro. Și am zis, bă frate, mi l-am pierdut. Voi nu știți asta. N-am mai editat de mult cu intro, pentru că nu mai am. Și... Dar puteai să pui muzică pe fundal. Nu pun eu muzică pe fundal, că nu mă pricep la muzici. Și aia nu sunt o glumă. Da, am prins guma, dar... Ai prins-o? Cu ce ai prins-o? Cu undiță? Cu urechile, ia. Ai, Și bine. ți-ar rasa, mătii, de plasă. Bine și noi suculeți, așa. Mamă, mă gândi la suculețul. Suculețul? Da, mă gândi la aici, jos, la ganglioni. Adică e așa, uneori... Și eu sunt operat de apendicită. Ca de fiecare dată. Da, eu știu că e prima oră, dar mă rog. Am ratat checkpoint-ul, dar am trecut prin el. Și eu sper să nu am așa ceva, că am văzut chinul prin care a trecut Matei și... Bă, fiți rasa, mătii, că vii pe contrasens! Eu dau școala aici și tu mă faci să mă lovesc. Eu am lovit ar portbagajul, că șofer bun. Eu, șofer bun, n-am avut cum să mă feresc de la, frate. Și chiar îmi place, cred că o să mai filmăm. Da. Episod de 40 de minute ăsta, vă spun de 40. Nu, că s-ar putea să vină maica mea acasă și să strice tot. Atunci de 25. Prea mult. 20 ceva. Merge 25, hai las. Nu știți voi câte minute ne-am avut noi acum, câte ore să filmăm, dar pe noi ne-am mâncat în cur ca să rezolvăm să jucăm survival, să reîncepem seria de survival. Și până atunci, bă, exact. Da, hai să ne jucăm Samp. Hai Samp, calculatorul fratele meu e disponibil. Perfect. Easy peasy lemon squeezy, Am lovit și capot aici la sfârșit, că am vrut să fac drift.
Nu mai face, mă, drift. Nu vreau să fac tutorial de biciclete. Doresc să continui tutorial, nu. Hai că te aștept aici. Uite pe unul cu Infamous. Și am experiență. Ți-a furat mașina. Cal 112. Știi, el nu știu ce a vrut să facă și eu atunci am terminat. Eu atunci am terminat și nu știu de ce a zis că i-am furat mașina și i-am dat... Unde te duci? Nu știu, să-mi iau o mașină. Păi de aici, Ah. bună. Slash... Vreau după mine, măi. Și... Lasă-mă că știu eu cum... Mă rog. V. Pagio select. Localizează. Uite, la aici. Ce trebuia să dau? Ce trebuia să dau? Aici? Slash V, dai de două click pe Fagio și acolo scrie localizează. Hai, meu, chiar aici lângă un perenial. Localizează. Hai că te duc eu. A, meu e în stânga, ca de fiecare dată. G. Mamă, și îmi place foarte mult că aici e chestia aia cu... Care? Să rămână. Cu combustibil, îmi place Care? cel mai mult, că trebuie să alimentezi mașina. Îmi place foarte, foarte mult. Dar mie nu mi se aude ăsta din... Aba, da, se aude. Hai să mergem la trac să muncim. Nu e trackerul cel mai bun. La care e? De pe ăsta e ăla, curierul. Dar nu e Ce-i disponibil. Hai la tracker, nu avem. Stai și helper. Nu helper. Cum era, mă? Help. Nu, mă. Help me. Report, nu așa. Care este cel mai bun job? Eu știam că trac. Acum depinde. Fuck. Hai să mergem să luăm telefon. Serios? Ia telefoane? Da, De unde? de la magazin. Hai, cum te bag la prieteni? Y și add friend. Ce ai ești tu? 43. Add friend. 40. Ce idee ai tu? Stai că zic, acum 331. 3, 3, 1. Ia, subit. Yay! Mi-a adus mama pasul, dar... Admin nenorociți pentru... Este așa. Admin. Nu. Admin. Mă mor să... Deci este conectat Remuset, care e admin level 1, este conectat Mr. Ovidiu, care e admin level 1 și e AFK, asta nu înțeleg. Dar care e admin level 1 și nu e AFK, Levi 99, care este admin 3 și nu e AFK, și Chetan, care este level 4 și nu e AFK și n-a răspuns niciunul. Așa că întrebăm unul de aici. O să vedem care are level mai mare. Bubuie! Bum! Mai am 94% combustibil. ID 777, level 7. Nu, stai așa. ID 112. Eject, băi, frere. Sunt... Cât sunt pe server? Vreau să văd... care era al al tău? 113? 331. 3... Mamă, 331, mamă! 331, 331, 3... 3... Stai mai jos. 331. Mai întâi dum 23. Mă rog, merge. Unde ești? Aici, trebuie să întreb care e cel mai bun job. Bă, ia, stai puțin BRB. Știi de ce? Mă dau puțin pe mut, că mă sună cineva, știi? Da, dar vezi că te auzi pe filmare. Știu, dar mă duc în altă cameră. Nu, băi. E important. Cine? 2 minute. Bine. Hai. Deci, oameni buni, aici o să fi voi, noi suntem singuri aici. Mamă, ce drifturi fac. Au. Unde este alin ăsta? Uite, uitați-mă, ce drifturi fac, uite cum m-am urcat pe mașină, vom. Stați așa, helpers. Nu știu cum era comanda de help. Bun, gata. Ai Să mai zici? vorbit și tu cu lumea, mă? Ce lume? Cu lumea.
Hai să fumăm, smoke. Hai să ne luăm magazin. Hai. Hai să ne luăm magazin. Hai să mergem să ne luăm telefon. Unde ești? Aici. Te-am pierdut. În frunze. Ai, Uite-mă. Uite aici în fața ta, băi. hai. Haide, Bine. bă, că m-ai întors. Unde? Uf, iar te-am pierdut, fuck it. Na. Acolo. Spate. Ia să-mi dau eu, dar nu pot să-mi dau camera mai depărtată așa? Apeși V. V... Mai departe, mă! Nu, mă, așa de departe. Apator pe asta. Mamă, cum e. Da, în first person e nasol. E nasol că nu Bă, ți dar ce vine asta, mă, mine? Bă, în cura mea. Mamă, m-a întors pe cap. Peste cap. E mai bine, parcă așa. Ia, hai în first person. Am intrat în bista de acolo. Unde ești? Mergi tot în față. Mamă, mi-a ratat. Uite aici, apeși Enter. Și slash bui. Celfone, bai. Nu ai de suficient bani. De ce am bani? Bă, vezi că nu intra. De ce? Costă să intri 100 și eu am acum 0 bani să muncim. Unde-i tractorul? Stai, jobs. Jobs. Camionagiu. Haide. Camionagiu, Vino. alege... Hai că am fost taxi, știu aproape toate locațiile. Ai fost. Bine zis. Aproape. Am intrat în ăla cu infernul ca să dovești și am căzut. Porcule. Eu am căzut. Că am intrat într-o nou cu infernul. Uite-mă ce mă așteaptă Lena aici. Frate. Uite, Normal. ce prost. Vedem ce prost. Cum a intrat în aia? Ia, Hai, de alt bicicleta. prost, Hai alt să prost. se- Oh, brrr. Oh, Ce ce copil frumos. handicapat, că merge prin contrasens. Ai văzut ce frumos a fost aia? Ce faci, mă? Eu m-am ferit de ăla. Nu, eu am intrat în bicicletă ca să fac flip. Caut. Știu unde-i dracu. Da, mă. Olei. Hai cu tata, mamă, dar nu prinde asta 100, ce ești prost? Da, eu am 110. Uite, e mașina. Hai că întrec polițistul. Uite, mă, pune frâna bruscă. Handicapatul, dracu. 109, 12, 13... 109. Stai, mă, ca să nu o ia la deal. M-ai dărâmat. Eu? Da. Tot eu? M-a trecut unul cu turismul pe lângă mine. Era să mă calce, era să mă rupă picioarele. Eu n-am mai oprit. Așteaptă-mă. De-abia acum îmi zici. Cel miabanos. Ce mă, crezi că eu nu știu să mă ridic? Oade. E Nu, jos. mă! Mamă, ce era acolo în spate. Cum e? Mănâncă fum, fraiere. Cât ai? 111, că am murit la deal. Cum am stat în bot, ești prost? Se te uiți pe filmare. Ai înțeles? Ai luat-o pe iarbă? Da. Așa. Și am stat în bot așa puțin. Puțin mai mult. Nu știu de ce am ocolit. Gata. Ne parcăm mașina aici. Oprim farurile. /V. Fagio. Despawnează. Bun. Unde l-ai spawnat? Le-am despawnat, adică când le respawnez să fie tot aici. Get job. Bun. T/V. Da, Fagio și ce zic? Despawnează. Despawnează. Da. Ne luăm acea scurs, da? Da. Ce ți-ai luat? Băi, uite-mă acolo și ia-ți jobul. Da, stai. T/G.
Bă, stai, că nu am... Da, e legat, nu asta, eu n-am scris-o legat. Ce prost, a greșit. Ăsta e word și ne luăm... Fapte. Nu, trebuie să aștept 2 minute. Work. Ce comandă trebuia să dau? Deci trebuie să aștept 2 minute. De ce? Pentru că am ieșit din camion. Să aștept 2 minute. Ce trebuie să scriu? /work. Bă, zi-mă acum, se scrie. /work. W? Ah! Prostul. Îmi zice să mă deplasez de alt jucător. Eu nu pot, să mă aștept și pe mine. Hai să... Ia comerțe LS. A? Ia comerțe LS. Care mi-a dat mesaj pe Skype? Comercial S. N-am. Comercial S. 7,2 km. Nu o iau, nu? Te aștept. Stai așa. Aoleu, nu pot să iau odată. Comandă recunoscută, bravo ție. Mamă, ce tastează Matei acolo. Ce ta se scapă săgetută și enter, săgetută și enter. Și vezi, poate apeși de 2 ori enter să te dea afară din mașină iar. Deci iau aia care e... Comerțe LS. Ok. Am luat. Nu urci cu mine? Bă, cât 2 minute să că am așteptat 7 minute. Timpul costă bani și banii costă timpul. Aha! Comerțe LS. Bun, hai da. Am pornit farurile. Eu nu văd că n-am pornit sau nu. Uite-te în față. Ia fii atent aici. Oh. Mamă, cum face cu remorca? Mi-a căzut remorca. Așteaptă-mă. Eu fumez. Da, de unde? Uite-te la roțile mele. Nu la roțile tale. Eu vezi că scot fum. Wow. Stai așa să-mi iau remorca înapoi. N-ai bine. Hai, du-te în față. Mersi, boss. Plăcere, boss. Colegul nu e niciodată în față. Stai puțin să-mi dau și volumul mai tare. Oprește. Options. Audio set. Mamă. Mi-e arată că treci în față. Misiune, conectați cele 150 de chitare și vei primi primul special. Copilul, mergi până la plajă lăsă pentru un cadou special. Nu, țineți-mă banda! tu mergi pe contrasenșelii, ne dublă continuu. Haide, copil prost! Mi se pare că trebuia să fac din stânga. Eu vreau să te întreg. Ai făcut 0 drumuri și câștig. Mi-a cidipit telefonul. Credeam că ți-au făcut papagalii așa. Chiar așa, ce-ți mai fac papagalii? Bine. Bine. Ți-au lipsit, nu? Săraci. Da. Bă, țineți baba! Stai așa că eu vorbesc pe telefon. Țineți gardul. Ce copil prost, nu cred. Bă, numai mie îmi face bă de-astea. Ce? Doamne. Tocmai mi-a cidipit telefonul. Săracul telefon. Uite ce prost! Ce copil prost! Îmi Dar chiar mi-a cidipit Iar. telefonul. Iar... Vorbesc cu cineva pe WhatsApp ce n-am voie. Nu filmez eu. Ia lasă WhatsApp-ul acum. Ia lasă WhatsApp-ul. Hai de capul. Am trăit ceva greșit. George, cățelușul nostru.
Bă, eu nu am cum să mai iau remorca, copil handicapat. Mi-ți rupe sufletul. Fie remorca, al dracu să fie. Să vezi că trebuia să dau cu spatele. Ia bă, frate. Eu aproape am ajuns. Bă, dar oprește-te, mă! Eu? Nu, mama, știi? Uite, l-am găsit pe ăla. Bă, ăla nici acum n-a ieșit din acolo unde s-a lovit. Dar abia acum am ieșit. A ieșit. Prostul ăla de s-a lovit. Care plus, mă? Nu mai știi, mă, ăla cu gunoiul de s-a lovit în stâlpul ăla. De pe acum a ieșit? Da. Oh my god. Dar Ei. trebuie prin oraș, mă? Da, mă, ești prost. Eu am crezut că nu prin oraș, așteaptă-mă undeva în oraș, pe drum. La benzinăria aia înapoi. La benzinărie, la aia de reparat, de la plajă. Întoarce-te. Fițar turism, o să-ți fie de râs. Taximetristul era să mă car. Ce prost. Dă unul cu arma mine. Radarul. Eu sunt ușor. Era să-mi ia radarul. Și era Infernos. Ce prost! Lua-te algeabrele să te mănânce! Te-a luat? Nu m-a luat, dar a intrat în mine și m-a întors. Uite, acum am blocat traficul. Intră. Ce prost! Hai de capul meu! Unde ești, mă? Acum încerc să intră. Dacă vezi unul cu tirul care face de bandă de pe aici, la sigur sunt eu. Văd niște tiruri. Eu e la unul. Gata, nu te mai întoarce-te acum. Nu mă întorc. Întoarce, că sunt... Unde-i remorca ta dracu? Am dus-o. Ai dus-o? Vină cu mine înapoi atunci. Da, nu, ești ofticat. Eu sunt aplicați. Să-mi cade remorca că intră toți proștii mine. Și nu știu să o colească. Dar nu pot să mă simt. Unde e radarul? Unde e, mă, radarul? A luat un prost. Calc pe unul, am călcat pe unul. Te dracu, nu e trecere de piton. Radarul! Țineți, mă, banda! Mă, intră în mine! Uite, un polițist. Uite un prost care intră în mine! Ia uite un polițist care mă întoarce! Nu cred! Nu cred, bă, numai mie! Bă, deci nu cred, bă, nu cred, bă! Ți-a intrat în nația mătii de polițist ambulant. Să dea Dumnezeu să pierzi tot jocul de te dracu de prost. De-abia dacă pot să mai iau remorca, ce ești prost. Uite, iar mi s-a dat. Nu cred! Eu te văd. Uite că ai luat-o. Era să zic eu ce am făcut. Uite, bă! Trebuia mai târziu. Nu știu cum pot să fac și așa. Ba nu. Ba. Ba nu, că asta e aici. Eu sunt chiar lângă ea. Chiar la intrare sunt eu. Dar du-te, bă, de acolo! Măi, de unde să mă dau? Eu te aștept să vin. Bine, așteaptă-mă, că trebuie să dau cu spatele. Haide, frate! Ți-ar spatele mătii să fie de râs. Uite-mă aici, în gaura asta. În gaură. Să-mi bat piciorul ăla, am fum negru la... Dacă ești prost. Dacă ești prost și nu știi să conduci. Da, fix prost sunt și nu știu să conduc, dar... Dacă erai deștept și ei să te ferești. Eu m-am ferit de ei, dai! Bărba, bine mama acasă. Închide-mă ca și tu ușa aia, ca să nu se audă, Doamne, iartă. Uite prostul. Stai așa, Ani, să mă pun pe mut. Matei, se putem.
Oh my god, ce situație nasoală, frate. Ba că vine mamele noastre în cameră. Ne bate cu făcălețul, mă. Ia să opresc eu aici. Perfect, perfect, perfect. Îl așteptăm aici pe Matei frumos. Mai bine ne-am duce să reparăm. Aia. Bă, Matei, mă auzi? Care stă, mă, cu elicopterul deasupra mea? Că-l și iau la dans. Ia... Nu-mi iei tu camionul meu. Că te sparg, mă, te filiez cu talentele pe. Mă scuzați! Fița radarul să-ți fie de râs. Cu cât mai prins, mă, în localitate, în gura, mă. Haide, bă, că... Uite, uite proștii. Înțeleg și noi. Cât costă? E. Tăstești N, R. Eee. Legadon. Bă, dar de ce nu mi-o repară? Bă, de ce nu mi-o... Fuck, frate, fuck. Așteptăm puțin pe Matei aici. Dacă vine, dacă nu, stăm puțin și plecăm. Îmi mai pun suculeț să beau. Că doar trebuie să ne hihratăm. Așa cum zic eu, hihratăm. Și dăm 2 și am plecat, că nu mai stau să-l aștept pe Matei. Matei. Hai, frate, sunt sigur, zici că filmezi singur, frate. Tic-tac, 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 tic-tac. Haideți, bă. What the fuck? Ah! Nu pe filmarea mea. Oh my god. Bun, fraților, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați și butonul acela de like, să strângem și noi cât mai multe și cu siguranță ne vedem data viitoare. V-am pupat, pa!